Salutare toată lumea! Astăzi vă arăt un mic troll pentru prietenii voștri. Deci, hai să începem. Găsiți un loc cu piatră pe undeva, nu contează unde. Și eu am găsit aici o peșteră. Da. Și cum o să faceți? Deci, trollul va fi ceva de genul 1, 2, 3. Stai că nu mai știu cum era, deci... Da, 3. Puneți TNT pe al doilea, sandul sau gravel-ul și puneți pe lângă mare, știți? Și hai să trec șop. Și el trebuia să pice aici și dacă ar fi pe survival. Bine, hai să facem undeva aici. Hai să refacem. Deci, 1, 3, aici, nu stai, aici, send, stai că nu astea, da, hai că mă dau pe creativ, un mic troll pentru prietenii noștri, dacă vreați, așa, survival, pe piatră, deci, da, e destul de chiar. Și-l pleci încă mai. Deci, e acolo. Dacă vă place să destroți prietenilor, da. Cel de piatră e cel mai ca lumea, știți? Da.